dragii mei, pentru că astăzi am învățat poezia Familia mea. În continuare vom scrie litera M mare de tipar. M de la mama. Ce alte cuvinte știți voi care încep cu sunetul și litera M? M de la masă. M de la morcov. M de la maimuță. Ok. Dragilor, cu ce vi se pare vouă că seamănă litera M? Ia haideți să o privim. Haideți să vă arăt aici. Cu ce vi se pare că seamănă? Seamănă cu vârfurile unor munți. Priviți. Acestea sunt vârfurile unor munți. Are două linii verticale. Acestea, două linii verticale. 1, 2. Și două linii oblice mai scurte. Două linii oblice mai scurte. Haideți să mergem și noi cu degețelul pe conturul literei M. Liniuță verticală, oblică, oblică, verticală. Încă o dată. Liniuță verticală, oblică, oblică, verticală. Litera M. Înainte de a scrie litera M pe caiet, vom forma litera M din bețișoare de urechi, am ales eu. De câte bețișoare avem nevoie? De 4 bețișoare. Ia uitați. Litera M. Litera M. Seamănă? Seamănă. Puteți să formați și voi din bețișoare de urechi, din creioane sau ce mai aveți la îndemână. Ok. Acum haideți să trecem la scris. M mare de tipar. Aici este titlul. Nu scriem. Scriem pe primul rând. Lăsăm o liniuță liberă, o pătrățică și începem. O liniuță verticală în sus, oblică, oblică, liniuță verticală în jos. Lăsăm spațiu, o liniuță verticală, oblică, oblică, verticală. Spațiu, liniuță verticală, oblică, oblică, liniuță verticală. La început este posibil să aveți nevoie de ajutorul părinților voștri. Așa că îi rugăm pe mami sau pe tati să vă ajute să scrieți. Și veți continua tot așa cele 3 rânduri. Pentru că noi deja am învățat să scriem litera A, mai departe vom scrie cuvântul mama. Din ce este format cuvântul mama? Cuvântul mama este format din 2 silabe. Ma, ma. Și fiecare silabă, ia să vedem, este formată din literele M, A și a doua silabă M și A. Haideți să vedem. M, A, spațiu, dar nu uitați de spațiu. M, A. Și acum să citim M, A, M, A. Mama.
mama. Dragilor, vă urez spor la lucru și o zi frumoasă!